Ana, o să-ți spun asta pe ochi ca să nu vezi. Andrei, bine ai venit în jocul nostru de astăzi. Nu te dau, mă, stai liniștit. Așa. Vezi bordura. Că nu-i nimic. Acum poți ușor, ușor. Și acum ușor stânga. Jesus. Hai să vedem unde mergem. Poți să pui mâna. Da, e bodybuilder. Hai și după asta. Hai și invers. Bine, băiat. Vezi că mă mai mut și eu, da? Pam, pam, pam. Accesoriul ăla de la găs de bară, îți faci îndreptări cu el. Și acum ușor te-am adus la un aparat. Ușor. Boxul. Bravo, frate. Box. Bravo. Puneți gantele înapoi după ce terminați cu aparatul. Asta sau ăsta? Nu, ăla a mai fost. Ăsta de triceps? Ăla de Păi triceps. asta de triceps, ok. Poți să faci tracțiuni? Poți să faci și tracțiuni, da? Cum să nu? Este pentru dipsuri. Da, băiatul meu, pentru dipsuri. Bravo, felicitări. Mamă, gata, mă, știu ce e. Ce bun sunt. E ăla de gambe? Da. Seated calf, sau cum se numește? Top, mă.